Salutare tuturor! Astăzi am să vă prezint un acumulator de tip litiu-fier fosfat, un acumulator dedicat pentru UPS-uri. Practic este un acumulator la o tensiune de 12,8 V, având o capacitate de stocare de 6 A. Pe ambalajul exterior ne prezintă marca Lead Time, tensiunea de alimentare 12,8 V, capacitate de stocare de 6 A. Aici ne spune că este de tip litiu-fier fosfat. Pe o altă laterală avem un serial number, bineînțeles made in China, și să vedem ce găsim la interior. Aici avem câteva specificații. Ne spune că avem o baterie cu o tensiune de 12 V, capacitate de stocare de 6 A. De asemenea ne spune că are și BMS încorporat, baterie de tip litiu-fier fosfat. Ne specifică dimensiunile, culoarea carcasei, negru. Aici ne specifică temperatura de operare între minus 20 de grade Celsius și plus 60 de grade Celsius. Aici ne spune la ce putem folosi acest acumulator. Ne spune că poate fi folosit în instalații fotovoltaice, turbine eoliene, UPS-uri, vehicule electrice. De asemenea se poate folosi și la bărci. Poate fi folosită pentru triciclete electrice. Acelea folosesc în general 4 sau 5 astfel de acumulatori legați în serie. De asemenea poate fi folosită și pentru jucării electrice. Aici ne specifică o diagramă de conectare pentru legarea în serie sau în paralel. Dacă le conectăm în serie ne spune că putem conecta maxim 4 astfel de baterii identice. Apoi aici ne mai specifică câteva detalii despre baterie. Tensiune nominală 12,8 V, capacitate utilizabilă 6 A, energie 76,8 Wh, suportă un curent continuu de maxim 76,8 W, curentul de încărcare 14,4 V plus minus 0,2 V. Aici ne recomandă un încărcător, curentul de încărcare 1,2 A sau 0,2 C. De asemenea ne spune că are și un BMS încorporat, un BMS de 6 A. Ne specifică curentul maxim de încărcare sau descărcare 6 A, 4000 de cicluri de viață, impedanța internă 50 de mA, din ce este făcută carcasa, din plastic, dimensiunile în inci, greutatea de 0,8 kg, deci are sub 1 kg, este waterproof, standardul IP65, temperatura de operare, temperatura de depozitare. Aici ne spune la ce să avem grijă, să nu punem în scurt circuit, să nu încălzim mai mult de 70 de grade. Aici avem încă o fișă de prezentare, dar în altă limbă, în limba germană. Și acumulatorul, cam așa se prezintă. Ne spune că poate înlocui fără probleme baterii sau acumulatori de tip AGM sau VRLA, deci ar fi o alternativă ideală. Practic, cu un astfel de acumulator n-ar trebui să mai avem probleme ani de zile. Eu personal cred că undeva la minim 10 ani. Practic, până atingem 4000 de cicluri de viață la acest acumulator, durează foarte mult. Gândiți-vă că un simplu acumulator de tip AGM VRLA are undeva la 250, maxim 300 de cicluri de viață, iar un acumulator de genul acela vă ține undeva la 3 ani. Practic, cu un astfel de acumulator, ce are cu cel puțin de 10-15 ori mai multe cicluri de viață decât acela, practic, cel puțin 10 ani de zile ar trebui să mai schimbați acumulatorul. Aici, în partea de sus, după cum puteți vedea, avem două terminale, plus și minus, două terminale de tip F2. Practic, este perfect compatibil cu acei conectori de la un UPS. Pe carcasa acumulatorului ne specifică marca, Lead Time, ne spune că este de tip litiu-fier fosfat, tensiunea de alimentare 12,8 V, capacitatea de stocare 6 A. Tot în partea superioară avem și un serial number. Eu personal voi folosi acest tip de acumulatori în toate UPS-urile mele. Practic, folosind un acumulator de genul acesta, nu ar trebui să mai schimb acumulatorii din UPS cel puțin 10 ani. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde l-am cumpărat, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!